În noaptea de 23 spre 24 decembrie 1863 la București s-a pregătit o ruptură istorică. Alexandru Ioan Cuza știa că averile mănăstirești controlau pământuri uriașe și blocheau modernizarea statului. O mare parte dintre aceste averi aparținea mănăstirilor închinate locurilor sfinte din Orientul Ortodox. Prin legea secularizării, Cuza a trecut aceste bunuri în patrimoniul statului, fără întoarcere. Decizia a provocat revoltă în lumea bisericească, dar a deschis drumul reformelor agrare și administrative. Pentru mulți țărani, statul părea acum mai aproape, iar speranța reformei devenea brusc reală. Secularizarea din 1863 a schimbat echilibrul românesc dintre altar și putere pentru generații întregi.